Mama este începutul tuturor începuturilor. Ea este cea care ne dă viață, cea care ne hrănește riscând să rămână flămândă. Mama este acea ființă care niciodată nu-ți dorește răul. Ochii mamei sunt cei mai scumpi ochi din lume. Ei emană o căldură unică, specifică, care îți dă încredere în tine. Încredere că poți să faci ceva, că ești cineva. Mânuțele mamei sunt acele mânuți care te protejează de orice rău. Te ridică de atâtea ori de câte cazi jos. Mama este un fel de Dumnezeu. Un Dumnezeu pentru care ești gata să faci orice, pentru care te rogi ca toțitorul Dumnezeu să-i dea sănătate, ani mulți și bucurie. Mama este cea care ne dă putere să trecem peste orice greu, putere să mergem mai departe. Mama este cea care ne iubește până la moarte și dincolo de ea. Ne veghează fericirea pe pământ și în cer. Mama este mereu cu noi, mereu în sufletele noastre. De-aș avea cui să-i dau viața mea pentru a te readuce printre noi, aș face-o, mamă. Atât de mult îmi lipsești, atât de tare mi-este dor, atât de greu mi-este fără tine. Nu mai suport lumea aceasta rea, nu mai suport durerea, nu mai suport lipsa ta, încă te aștept. Aș vrea să cred că este un vis urât, dar din păcate este o realitate cruntă. Aș prefera să fiu nebună, să te văd în orice ungheraș, doar ca să fii lângă mine. Mi-e greu să mă isprăvesc fără tine, atât de mult îmi lipsești.